Ne-ați întrebat care ar fi echivalentul otoman al lui Vlad Țepeș. Și într-adevăr există unul care se aseamănă voivodului Valah în 4 puncte esențiale. Talent militar și operațiuni rapide și temerare, combinate însă cu o lipsă de tact politic și diplomatic pe măsură, un destin tragic care i-a scurtat cariera înainte de vreme, o înclinație ceva mai mare către reacții dure ori violente. Acest sultan este practic fondatorul Imperiului Otoman. Atenție! Imperiu, adică mai mult decât o forță locală. Nu tatăl său Murad I și nici celebrul Mehmed al II-lea, cuceritorul Constantinopolului și strănepot al său. Experimentul său politic a fost un eșec care a condus la cea mai mare criză existențială a otomanilor, criză ce ar fi putut elimina pentru totdeauna din cărțile de istorie. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie și osmanistică și membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum. Azi schimbăm micii pe kebab, ale căror origini sunt oricum comune. Să fie iute și cu de toate, vă rog, inclusiv cu clopoțelul de abonare, fiindcă doar cu el vă consideră YouTube abonați pe bune. Maria sa vă va ierta, ca de obicei, dacă vă abonați doar de formă pentru a ajuta canalul să atingă 30.000 de abonați până la sfârșitul anului. Abonarea, de formă sau nu, este vitală dacă ne apreciați. Numai așa, mesajul nostru poate ajunge și la alții, iar noi, la inima sultanului algoritm. Înainte de a începe, trebuie să vă avertizez că episodul de astăzi nu vă va înșira fapte și date. Pe acestea le puteți afla pe oriunde pe internet, fără a trebui să mă suportați atâtea minute. Aici învățați ceea ce nu puteți afla din altă parte. Ca mai toți sultanii otomani, Bayezid s-a născut, zic unii, dar nu e deloc sigur, prin 1360 dintr-o mamă creștină, grecoaică de origine. Dintre toți frații săi, cei mai cunoscuți sunt Savgă și Iacub. Primul a făcut greșeala să se revolte împotriva tatălui său Murad, împreună cu Andronic, fiul lui Ioan al V-lea, care a făcut același lucru în Bizanț. Revolta eșuând, Savgă a fost eliminat și de pe lista cu griji a lui Bayezid. Ca și Iacub, Bayezid și-a început cariera militară și administrativă foarte devreme. În 1375 este activ în conflictele din Bizanț, iar apoi este implicat în operațiunile militare din Balcani, unde Murad este cu totul lipsă până în ajunul bătăliei de la Kosovopolie din 1389. Ca să-și formeze mâna de administrator, Bayezid a fost numit guvernator, Sanjak Bey, în Kütahya, în Anatolia. Cu toții știm că sultanul Murad I a fost asasinat de nobilul sârb Miloš Obilić, chiar pe câmpul de luptă de la Kosovo. Bayezid comanda aripa stângă, cea europeană a armatei otomane, în timp ce Iacub pe cea anatoliană, în partea dreaptă. Ambii se evidențiaseră pe câmpul de luptă, reușind să respingă asalturile sârbe. Aflând de moartea tatălui, prima reacție a lui Bayezid a fost să ordone ca aceasta să fie ținută secret, timp în care oamenii săi aveau să-l stranguleze pe Iacub cu coarda de la arc. O moarte conform tradiției de a nu vărsa sângele membrilor casei domnitoare. Ignorăm celelalte detalii, cărora învățații lui Bayezid le-au găsit repede o legitimare în Coran. Ca și interes. Cine caută, găsește. Și a funcționat, de vreme ce practica fraticidului, la luarea tronului inițiată de Bayezid, s-a încetățenit mai târziu, fiind chiar transformată în lege, canun, de către Mehmed al II-lea cuceritorul. Dacă vreți să facem un episod special pe această temă, lăsați-ne mai jos un comentariu. Bayezid a acționat fulgerător, am zice, nu? Numai că Yıldırım înseamnă cu totul altceva decât ne-au învățat cărțile românești de istorie. Iar această traducere greșită ne împiedică să înțelegem mentalul otoman care a creat supranumele Yıldırım. Acesta înseamnă trăsnet și face referire la tărie, determinare și necruțare și nu la viteza reflexelor lui Bayezid. Și încă ceva, Bayezid și nu Bayazid, cum îi zic românii, sau Beyazıt, cum o fac turcii azi. Bayezid a avut 4 soții oficiale, așa cum o prevede Coranul și contrar prejudecăților noastre. Acestea au fost, în ordine cronologică,
fiica beiului Germianului, o musulmancă deci, sora bazileului bizantin Ioana Paleologul, sora regelui Ștefan Lazarevici, faimoasa Olivera de Spina, și o prințesă francă, fiica văduvei care conducea micul comitet Salona la vest de Atena. Pe lângă acestea, desigur, sclave și concubine fără număr, toate împreună cu soțiile legale, formând celebrul harem. Contrar multor preconcepții, Baiazid nu prea a fost activ în Europa. Atenție, nu spun că nu a fost deloc prin Europa, ci faptul că el a priorizat extinderea stăpânirilor anatoliene. Aici a acționat cu maximă hotărâre, dar și cu puțină deschidere la compromisuri. În nici 10 ani a reușit să supună și de cele mai multe ori chiar să desființeze aproape toate emiratele anatoliene, toate mai vechi și mai prestigioase decât beilicul otoman. Germianul, devenit vasal încă din timpul tatălui său Murad, era vasalizat și legat prin căsătoria lui Baiazid cu o prințesă locală. Karamanul, care practic moștenise capitala și inima vechiului imperiu Selgiuchid, avea să fie supus cu totul. Însă, poate cea mai mare realizare a lui Baiazid a fost zdrobirea principalului său rival în Anatolia, Burhaneddin din Sivas, în urma unor repetate ciocniri inițial pierdute, se pare, de Baiazid între 1391 și 1398. Înainte ca Timur să-și facă apariția în Anatolia, Burhaneddin a fost cel care a acționat ca contrapondere, adică cine era nemulțumit de Baiazid fuge la Burhaneddin, care apoi avea pretext să intervină într-o regiune ca să apere interesele vasalului său. Aceeași politică a practicat-o de multe ori și Baiazid. Cum apărea un conflict intern într-un belic, Baiazid lua partea unei partide. Dar când partida adversă era înfrântă, Baiazid își însușea el toate bunurile, forțându-i pe toți să ia calea pribegiei. A doua strategie, deși mai puțin perfidă, era mai brutală. Trimitea scrisori osoli la beii vecini, pe un anumit ton, desigur, să-i predea cu tare și cu tare teritoriuri orașe. Măcinați mai toți de nenumărate conflicte interne, de care Baiazid, desigur, avea cunoștință, respectiv vecini, practic, nu aveau cu ce să-i se opună. Vedeți dumneavoastră, ca și în țările române, nici în lumea anatoliană a secolelor 14-15 nu exista o succesiune clară la tron. Aveai 10 feciori de la oricare dintre cele 4 soții, ori la concubine, toți aveau dreptul la moștenire. În lumea tribală tradițională anatoliană, stăpânirile beiului se împărțeau la toți moștenitorii. Deși rămânea totul în familie, beilicul nu mai era decât o uniune de stăpâniri autonome, fiecare cu interesele și politica proprie. Iar când era să răspundă amenințărilor unora ca Baiazid, fiecare își vedea de propriul interes. Iată deci cum a fost posibil ca în numai un deceniu Baiazid să supună toată Anatolia vestică și centrală și chiar să înainteze și în est, până a dat nas în nas cu Timur. Despre el imediat, dacă stați cu mine și sorbiți răbdători o cafea turcească. Specialitatea casei, turcească veritabilă. După bătălia de la Kosovo, Baiazid nu a supus regatului Lazar și al rudelor sale, ci l-a acceptat pe fiul acestuia, Ștefan, ca vasal. Vom vedea imediat, după terminarea primei cești cu cafea turcească, cum această decizie se va dovedi a fi una dintre cele mai înțelepte, dacă nu cea mai înțeleaptă decizie politico-strategică a lui Baiazid. Mă veți întreba pe bună dreptate, de ce a făcut asta când, ca învingător necontestat, putea anexa pur și simplu, cel puțin parțial, teritoriile învinșilor. Aici trebuie să înțelegeți că principalul adversar regional al lui Baiazid nu erau sârbii, ci Sigismund de Luxemburg, regele Ungariei și împărat german. În jurul competiției politico-militare cu acesta se învârt toate prezențele și intervențiile personale ale lui Baiazid în Europa. Serbia devenise de o generație câmpul de bătaie între otomani și unguri. Existau puternice partide pro-maghiare și pro-otomane. După bătălia de la Kosovo, regele Sigismund, care se erigea în apărător al creștinilor balcanici, a avut nicio reținere să profite de slăbiciunea sârbilor pentru a le lua câteva cetăți. În plus, spre deosebire de otomani, cărora li se fâlfâia steagul islamului de confesiunile creștinilor,
atâta vreme cât aceștia își plăteau cu minții taxele, așa cum v-am explicat aici, ungurii catolici nu erau atât de flexibili. Curând, agresivul prozelitism catolic în regiune a reușit ca, în loc să creeze un front creștin anti-otoman, să mărească resentimentele anticatolice și să întărească convingerea că soluția otomană este mai avantajoasă. Ca să evite vecinătatea și prin asta conflictul direct cu regatul maghiar pe Dunăre, dar și întărirea partidei pro-maghiare sârbești, Bayezid a preferat să-i mențină pe sârbi ca stat tampon, vasal. În cazul unor incursiuni maghiare, acesta putea prelua șocul inițial și proteja teritoriile aflate sub administrație directă otomană. Mintea lui Bayezid era, desigur, în Anatolia și nu își permitea să fie abătut de la cuceririle sale de acolo, cu atât mai mult cu cât nu rezolvase problema Burhanedin și nici să fie angrenat în conflicte pe două fronturi. O mână spală pe alta, Bayezid își asigura un cumnat și un vasal de încredere, iar Ștefan Lazarevici își asigura o domnie stabilă, otomanii ajutându-l să-și neutralizeze adversarii. În rest, toate cuceririle otomane din Europa în timpul lui Bayezid sunt opera beilor de margine, a comandanților de akânji, adică care, așa cum v-am arătat în acest episod, acționau practic semi-independent, asemenea unor bei mai mici, fără să se coordoneze neapărat cu beiul senior care și făcea de cap prin Anatolia. Cucerirea Albaniei, Tesaliei, Epirului, Macedoniei și Peloponesului sunt opera acestor bei, mai ales a puternicului Evrenos. Așa cum v-am spus, intervențiile personale ale lui Bayezid în Europa au legătură cu politicile lui Sigismund la Dunăre. Profitând de bătălia de la Kosovo, acesta și-a extins influența în țaratul bulgar, rupt între Ivan Șișman, țar în Târnovo, și Ivan Strațimir, țar în Vidin. Nu cred că trebuie să mai insist că Mircea cel Bătrân era vasalul lui Sigismund, Valahia slujind astfel ca pod al influenței maghiare peste Dunăre. În plus, Sigismund îi controla pe bulgari și prin vasalul său Valah, a cărui fiică, Teodora, era căsătorită cu țarul Ivan Strațimir. Din motive pe care nu le cunoaștem cu exactitate, dar care cu siguranță au fost coordonate cu Sigismund, Mircea atacă în 1393 bazele akângilor otomani de la Carnovasă, în Bulgaria estică. Bayezid sistează operațiunile în Anatolia, face temporar pace cu Burhanedin, tocmai de asta au durat conflictele cu el 7 ani, și intervine energic în Europa pentru a-l pedepsi pe Mircea, prin aceasta arătând ungurilor cine este șeful și că acest șef, deși implicat în Anatolia, are mușchi suficienți și pentru Europa. A urmat desființarea celor două țarate bulgare în 1393 și în 1395. Rovine mai întâi în 1394, detronarea lui Mircea, refugiul acestuia la Sigismund și domnia de circa un an a lui Vlad Usurpatorul. Drept dovadă că domnia acestuia nu a fost episodică, ia uitați ce monede și mai ales ce hrisoave spectaculoase a emis cancelarul lui Vlad. Dar mai mult despre asta vă promit într-un episod special. Reacția maghiară s-a materializat în reîntronarea lui Mircea în 1395 și dezvoltarea acțiunilor militare peste Dunăre, în cadrul unei cruciade de amploare care s-a terminat dezastruos la Nicopol în 1396, așa cum vă voi povesti iarăși într-un episod special. În tot acest timp, 1394-1396, adică, Bayezid a priorizat Europa, coordonând acțiunile militare împotriva lui Sigismund. Profitând de această prezență, Bayezid a mai inițiat și o altă acțiune militară surprizătoare pentru mulți. Încă din timpul lui Murad I, bizantinii erau strâns legați în mâinile otomanilor. Bazilei trebuiau să plătească tributuri foarte consistente, nimic de comparat cu ce au plătit românii în secolele 15, așa cum v-am arătat aici, și să participe cu contingente de soldați la toate campaniile sultanilor, inclusiv la cele ale lui Bayezid în Anatolia, inclusiv în 1390 împotriva Filadelfiei, ultimul oraș bizantin rămas necucerit de otomani în Anatolia. Bayezid însă dorea tot kebabul, mai ales fiindcă știa prea bine că, așa zis, și împărații bizantini erau fără nicio apărare, măcinați fiind de conflicte între Ioan al V-lea și fiii acestuia Adronic și Manuel, dar și nepotul său Ioan al VII.
Așa că, în mai 1394, a inițiat primul asediu otoman al Constantinopolului, care a durat practic până în 1402. Acest așa zis asediu este de fapt o neînțelegere și o exagerare a istoricilor mai vechi, fiindcă operațiunile militare nu se compară câtuși de puțin cu cele ale lui Mehmed al II-lea, o jumătate de veac mai târziu. De fapt, Bayezid a acționat low budget și a lăsat iarăși operațiunile pe seama comandanților de Akângii, care au inițiat o blocadă terestră a Constantinopolului, tăiindu-i căile de aprovizionare și de comerț și periclitându-i agricultura. Bayezid a încercat și blocarea pe mare, construind în 1393-94 cetatea Anadolu Hisarı, la intrarea în Bosfor. Pe a doua, Rumeli Hisarı, a construit-o mai târziu Mehmed al II-lea. Succesul însă a fost discutabil, având în vedere superioritatea navală a venețienilor și a rivalilor lor, genovezii. Activitatea corsarilor în slujba otomană s-a intensificat razant în timpul lui Bayezid. Cele mai multe echipaje erau formate din foști marinari bizantini rămași fără pâine după dezmembrarea flotei, iar mulți patroni corsari erau creștini, cum ar fi lordul Frank al insulei Naupactos. Acesta prinsese gustul banilor în urma unor lucrative colaborări bine camuflate cu otomanii. Până acum, cât de energic și eficient militar a fost Bayezid. Practic, de fiecare dată când a intervenit în forță, nu a pierdut. Însă, de prea puține ori a manifestat tactul politic cu care a acționat în cazul lui Ștefan Lazarevici. De cele mai multe ori, cu precădere în Anatolia, Bayezid a preferat să bruscheze, să nu accepte compromisuri și să fie necruțător cu cei învinși. În locul transformării în vasari a celor învinși, a preferat anexarea directă a teritoriilor și confiscarea averilor acestora. Cum s-a ivit alternativa, nemulțumiți au dat bir cu fugiți. Mai întâi la Burhanedin și apoi la Timur-Lenk. Cuceririle lui Bayezid în Anatolia au fost pur și simplu prea multe și într-un timp prea scurt. În câțiva ani, el nu a avut timp să integreze ori elimine complet elitele locale din teritoriile cucerite. De fapt, nici nu prea a avut mare răbdare cu ele. Vedeți dumneavoastră, cuceririle multe și rapide presupun mobilizarea unor resurse umane consistente, care, la fel, trebuie răsplătite dacă vrei să lupte mai departe cu tine. În loc să lase averile elitelor subjugate, câștigându-le astfel de partea sa, Bayezid a trebuit să le distribuie averile oamenilor săi. Fidelitatea trece doar prin stomac. Ți s-a luat timarul, sau bună parte din acesta, de către noul stăpân, începi să le greți pe vechiul, oricât de rău ți s-ar fi părut el înainte. De aceea, ritmul cuceririlor are o limită. Acesta nu ar trebui să depășească capacitățile de pacificare ale cuceritorului. Toate resentimentele tăcute ale localnicilor împotriva lui Bayezid au ieșit la suprafață odată cu avansul în Anatolia lui Timur-Lenk. Deși numit sultan tătar, acesta conducea de fapt peste o confederație foarte mixtă și rarefiată de tătari și turcomani. Activ încă din anii 1370, acesta se dovedise a fi practic exact opusul lui Bayezid. În loc să anexeze direct teritoriile celor învinși militar, de cele mai multe ori Timur a preferat să-și lege ca vasali, construind astfel confederația asta mixtă de care vă spuneam. Unitatea acestei confederații era ținută la un loc de persoana lui Timur, de carisma sa de lider și de abilitatea de a-i convinge pe toți că, dacă țin cu el, au doar de profitat. Cu această imagine, Timur a câștigat tot mai mulți prinți și prințișori lăsați fără tron și avere de Bayezid, ori elite militare locale lăsate fără surse de venit, distribuite de nou stăpân oamenilor săi. Cei care nu au făcut-o înainte, au făcut-o fix în timpul bătăliei din fața Ankarei, în iulie 1402, când unul după altul, contingentele ridicate din noile teritorii anexate de Bayezid au dezertat la Timur. La final, Bayezid a rămas doar cu trupele de curte și cu sârbii, care sârbi îl însoțiseră și în Valahia împotriva lui Mircea. Și uite, aici voiam să ajung când v-am povestit înainte despre avantajele unei politici cumpătate, în care Bayezid nu a excelat. Violența, amenințările și bătutul cu pumnul în masă nu rezolvă decât temporar și aparent probleme. Asta pentru cei ce cred naiv că dacă ai arme și banii fără număr, ai scăpat automat de belele.
Căzut în captivitate, Bayezid nu a mai suportat umilința de a fi obiectul de podoabă al triumfurilor lui Timur, plimbat fiind într-o cușcă care sigur nu a fost de aur, așa cum pretind unele legende târzii. Se pare că s-a sinucis, spun surprinzător chiar unele cronici otomane, cu o travă pe care o ținea ascunsă sub piatra inelului. Bayezid a rămas în cronicile otomane cu cea mai proastă imagine dintre toți sultanii. Cronicarii au aruncat vina pe influența nefastă a soției sârboaice și a anturajului acesteia, care chipurile l-ar fi împins pe Bayezid să facă lucruri neislamice, precum consumul excesiv de alcool. Un alt punct foarte criticat este birocratizarea rapidă și excesivă a Imperiului, care ar fi uzurpat frâiele puterii din mâinile vechi aristocrației militare otomane și date birocraților de origine străină. Ambele critici reflectă nemulțumire în anumite cercuri de putere otomane. Dacă treaba cu alcoolul poate fi și o bârfă ieftină, ea reflectă totuși frustrările unora cum că Bayezid nu i-ar trata cu aceeași măsură pe creștini din Balcani transformați în vasali, spre deosebire de bei anatolieni, musulmani, lăsați unul după altul fără tron și averi. A doua critică pare însă ceva mai verosimilă. Un imperiu care se extindea cu o asemenea viteză trebuia să importe tot mai mulți profesioniști care să administreze noile provincii. Un sultan autoritar precum Bayezid avea nevoie de oameni direct dependenți de el și pe care să se poate baza absolut, în caz că vechea aristocrație ridica pretenții. Așa că Bayezid a extins masiv sistemul de șirme, adică ridicarea de băieți creștini de la populațiile balcanice, sistem introdus de tatăl său Murad I, și birocrația bazată pe sclavi de origine nemusulmană. În plus, campaniile tot mai multe și mai extinse tocau tot mai mulți bani. Războaiele, oricât de multe profituri ar aduce la final, în stadiul lor inițial nu sunt decât investiții colosale, iar banii trebuie luați de undeva. Și aici intervine a treia mare critică a cronicarilor otomani, anume extinderea masivă a impozitării supușilor. Bineînțeles că pe acești cronicari otomani, toți musulmani, nu interesa impozitarea creștinilor. Pe ei durea că Bayezid începuse să-i stoarcă pe ei de bani, de neconceput înainte. Am ajuns în sfârșit la punctul unde trebuie să învățați că imperiile sunt scumpe, prin urmare ele sunt dezavantajoase pentru supuși, care trebuie să plătească tot mai mult pentru prestigiul elitelor conducătoare, pentru proiectele megalomane ale acestora, dar mai ales pentru birocrația tot mai stufoasă și pentru o armată tot mai mare, capabilă să o susțină și să asigure că nimeni în interior și în exterior nu împiedică controlarea provinciilor și a supușilor. Administrația e tot mai scumpă, războiul e tot mai scump, taxele sunt tot mai mari. Dacă v-a plăcut acest episod și doriți să evaluăm și alți sultani, scrieți-ne mai jos în comentarii. La fel și dacă doriți mai bine să vă explicăm cum funcționa birocrația otomană, care sunt cele mai de încredere izvoare otomane și care au fost secretele de succes ale expansiunii otomane. Până atunci, eu dau mărire măriei sale Vlad, nepotul favorit al măriei sale Mircea, partenerul de cafteală la rovine al trăznetului Bayezid, care vă mulțumesc pentru fidelitate și vă transmit prin mine umilul lor logofăt și Dumnezeu să vă veselească. Amin.